Vă doresc un Crăciun fericit. Fiți cuminți că dacă nu Moș Crăciun de aduce pula. Nowadays they just talk, but they talk about nothing. Nowadays everybody wanna say something. Goddamn, I'm the man and it feel like it. Give a damn. Trimis cadouri de la soț? Să fiu dacă primesc nimic. De ce, doamne? Fiu un țăran. Aoleu. Baby, I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Like a river, like a river. Apele, rup topurile, când nu mai bani vă curg palele. Iubirea mea, vreau să facem o baie împreună. Așa trebuie, că vine Crăciunul, nu Paștele, da, fără iepuraș. Cu? Ah, thanks. What are you drinking? What is it, a Mike's? Yeah, it's a mic. I probably shouldn't drink and vlog, you know? It's not a good idea. I'm good. Lecția de viață numărul 69. Roata se întoarce. Ce dai, aia primești. Cu ce se ocupă părinții tăi? Mami se ocupă cu vas. Să trăiască măta care te-a făcut, datorită mătii noi te-am cunoscut. Care bate în ușă la ora asta? Eu sunt. Eu, Dudu, deschide. Care e Dudu? Ce-ai nebunit, Marcico? Dudu, bărbat, pe ce nu mai recunoști? Da, bărbatul meu are cheie, nu bate la ușă. Păi, uite că ai pus săvorul, cum vrei să intru? Da, am pus săvorul la ora 12. Acum e 3 dimineața. Nu primesc bărbați chiar dacă sunt ai mei. E bine, bine, am întârziat, poftim. Las că-ți explic eu.
Mâine dimineață la ora 10. El sol acarició